Ce faci? Noi mergeți pe Snagov. Facă 10.000 și 1. Ghicește ce am făcut? Am atins cu ambele scărițe. Am văzut scânteile. Da? Da. Am atins cu ambele scărițe. Mamă, uite și pe ăla. La dreapta n-am văzut, dar la stânga au ieșit multe scântei. Acolo, pe pod. A? Pe pod. Nu știu. Parcă pe pod erau. Da. Nu cade, nu cade. Sunt curios să văd cât de rău am dat acum. Am dat iarăși, da, a treia oră. Dar nu se vede, adică nu știu. Mamă, ăsta nu mai am deloc. Cu totul, uite-l, uite că nu mai am deloc. Da. Nu, nu. Nu mai e deloc. Și în partea asta mai e. Ce? Tot cu file s-a dus. Da. Aia a fost acolo pe pod. Da. Hai să căutăm. De nivelarea aia. Ce? Hai să-l căutăm. E. Mamă, cum face? Mașină cal, dracu. Mă trăghesc, mă. Mamă, uite-l pe ăsta. Uite-i pe ăștia, vai de capul meu. Era că nu este chiar domnul... Da, mă, Prechynoizilor, și am plecat cu înghețata în buzunar. No, nici nu se vede pe cameră. Vară când ajung. Constii. Asta. Vă arăt acum ce dracu. Ia uitați. Ha, ha, ha. Am plecat și eu cu înghețata. Ce dracu, că nici mai am nevoie să schimb vitezele. Totita.
Ia uite și pe ăla. Ce ai făcut, bă, nebunule? Ia uite și pe ăsta. Bă, băiatule, bă. Bă, deci așa ceva. Numai în România găsești așa ceva, să mor de nu. Mamă, ești de până la cap, uite-l pe ăsta. M-am și speriat, dracu.